Tu, Sasha, tu! Îți sperii găina!
Nu știu dacă vedeți, dar am lăsat un pic găinile libere și deja a venit uliu. 3 chiar. Sasha, uliu, Sasha. Bravo. Du-te după el și prinde-l. Bravo. Uite, e acolo. Bravo, Sasha. Agită-te ca să-i duci de aici, ui la ei. Ia uite, sper să-l vedeți. Că aici sus e unul. Ia uite. Fii atenți cum stă. Și aici în spate găinile, de aia zic că e nesimțit uliul ăsta. Ia uite acolo găina. Pe aici împrășteate. Bravo, Sasha. Nu lăsa aici. E acolo speriată găina. Stai că se uită, nu știu dacă o vedeți. Ce face în ea? Sasha, tu ce faci? Nu mai vrei să te joci? Nu ne jucăm. Să fii atent la uliu, da? Să fii atent la uliu. Vezi să nu strici panourile. Da, Enia. Vezi la uliu, Sasha. Unde-i? Uliu. Uliu. Uliu, Sasha. Uliu. Uliu. Unde-i? Da, da. Bravo. Bravo, Sasha. Bravo. Vezi, nu te juca prea mult să vină uliu. Treaba ta. Adică e treaba mea, nu-i treaba ta. Ori plecat.